Numărul total al biletelor de tratament alocate județului Buzău pentru anul 2017 sunt pe jumătatea cererilor venite din partea potențialilor beneficiari. Numărul scăzut este cauzat de faptul că până în momentul de față un număr consistent de hotelieri nu au semnat contracte cu Casa Națională de Pensii și prin urmare instituția dispune doar de locuri disponibile în stațiunile proprii. O veste proastă pentru pensionarii care își doresc să meargă la tratament în stațiunile de pe litoralul Mării Negre, cel puțin în momentul de față, deoarece majoritatea biletelor care se alocau pe litoral erau contractate cu societăți private. La această dată, numărul de cereri înregistrate la Casa Județeană de Pensii Buzău sunt în număr de 6100. Numărul de bilete alocate la per global tot anul sunt de 3286. Nu s-au încheiat contracte până la momentul de față cu anumite stațiuni care le știau respectiv pensionarii. Sunt Vatra Dornei, Felixu, Eforia Nord, Eforie Sud. Casa Județeană de Pensii Buzău dispune de câteva locuri în Saturn și Techirghiol, dar sunt prea puține. Pentru cele două stațiuni, instituția alocă în acest an câte 4 bilete de fiecare serie. Astfel, în perioada iunie-august pot fi eliberate doar 48 de bilete de tratament, în contextul în care aproape 3000 de cereri sunt înregistrate pentru litoral. Cele alocate în casă, de regulă, sunt 4 bilete la Saturn, respectiv la Techirghiol. La Sfânta Maria, nu sanatoriu. Doar semnarea contractelor cu hotelierii privați ar putea scoate Casa Județeană de Pensii din criza de bilete. În prezent, numărul cererilor pentru stațiunile de pe litoral venite din partea pensionarilor este prea mic în comparație cu biletele disponibile.